Și am ajuns la greșeala numărul 4 pe care este bine să o eviți. Ce se întâmplă de fapt? Sigur că îți doresc să anunță un eveniment extraordinar, sigur că ți l-ai visat de când ai fost mică, te-ai implicat deja cu un an înainte, multe întâlniri, vreau să zic că te-ai dus la nu știu câte târguri de nunți și ai mers cu prietenele ca să-ți alegi rochia de mireasă, te-ai dus, ai încercat, ai testat, în același timp ți-ai programat partea de machiaj, partea de make-up, ai făcut o probă înainte, te-ai întâlnit cu toate serviciile și așa mai departe. Parte. Și te trezești în ziua anunții că ești epuizată. Pur și simplu nu mai poți. Am întâlnit de atâtea ori situația asta încât trebuie să ți-o zic. Ajung miri la sală și primul lucru care îmi spun după ce se așează și pur și simplu vezi că uite așa fac, de-abia aștept să se termine nunta. Cum vine asta? Și întreb, dar ce? De ce? Sunt atât de obosită că nu mai pot. Deci greșeala numărul 4 este... nu lua mai mult decât poți să duci sau hai să o dezvolt un pic. Da, sigur că este foarte bine să fii organizat, dar organizat nu înseamnă ca să iei totul pe umerii tăi. Organizat înseamnă să înveți să delegi, să înveți să ai persoane de contact, să înveți să dai mai departe. Nu să faci tu totul și tu să fii creierul în ziua anunții. Nu, în ziua anunții tu trebuie să te bucuri de nuntă, tu trebuie să fii fericită, să fii strălucitoare, să fii așa cum îți dorești de fapt. Care sunt soluțiile aici? Soluțiile sunt în a ști să delegi din timp persoanelor în care ai încredere. Și e foarte simplu de făcut dacă te pregătești un pic. Nu pe ultima sută de metri. Hai să-ți dau câteva exemple foarte simple. Ce așa de complicat cu o lună înainte să-ți găsești două, trei domnișoare de onoare, prietene bune cu care să le rogi, pe care să le rogi să te ajute. Le dai un plan, uite ce ai de făcut tu, acasă mă ajuți cu asta, cu asta, cu asta, l-am îmbrăcat, l-am aranjat, aduci invitații, la cununia civilă mă ajuți la partea de tunel de flori sau ce este, la biserică la fel, iar la sală te vei ocupa cu acea listuță, cu fiecare invitat care vine ca să-l duci la masă. Pur și simplu, ca și mireasă, ți-ai luat grija asta. Nu ești tu stresat, oare ce trebuie să fie acolo, cine aduce buchetul și așa mai departe. Lucrurile astea se întâmplă, lucrurile astea le poți rezolva, efectiv, de ce să te încarci? Să fii atât de epuizat încât să nu mai poți să duci în ziua anunții, să vii la sală să zici de-abia aștept să se termine nunta, după ce te-ai chinuit atâta, nu are sens. Deci partea asta de a lua mai mult decât poți să duci, aici este greșeala numărul 4 și asta poți să o rezolvi foarte simplu prin a învăța să delegi lucrurile care sunt mai puțin importante înspre persoane de încredere. Sigur că trebuie să înveți asta și să ai o soluție, un sistem. Cum să o faci? Sunt aici ca să te ajut. Sistemul pe care l-am creat după 18 ani de activitate este simplu, e digital. Ai dat click în ziua anunții, vezi fiecare ce are de făcut, se deschide un pop-up, acolo se apară persoanele de contact, numărul persoanei de contact și persoana responsabilă. Pentru tine va fi atât de simplu, te-ai uitat pe o aplicație de telefon mobil sau tabletă și știi exact cum îți merge nunta, cine a luat contact cu cine, totul înainte. Sunt patru greșeli până acum despre care am vorbit. Lipsa de organizare, care este foarte importantă, lipsa de comunicare, lipsa de entuziasm și îți iei mai mult decât poți să duci în ziua anunții și nu e ok. Și aici trebuie să fii foarte atentă, eu fac recomandarea asta și ți-o fac și ție acum. Organizează-te astfel încât cu o zi înainte de nuntă, după ce ți-ai făcut lucrurile, ai trecut prin agenda, doar dansul mirilor să-l mai repeți și relaxare. Atât. Dacă vrei să afli ce înseamnă să iei presiunea asta de pe tine și să înveți să delegi, scrie-te la mini cursul pe care l-am pregătit, nickulciar.ro/curs. Sigur că sunt câteva locuri, locurile sunt limitate pentru că mă voi ocupa personal cu tine și aproapele tău pentru situațiile în care te afli. Dar fii cu un pas înaintea celorlalte mirese și înscrie-te ca să obții informația de care ai nevoie. De ce să treci prin cele 5 greșeli majore ca celelalte mirese să clachezi în săptămâna anunții? N-are niciun sens. Voi avea un webinar live în care voi discuta concret cu situații și imagini din evenimente. Foarte important aici, ia-ți timp măcar două ore la acel webinar, pentru că eu am pregătit ca lupuri ce e de făcut în tot felul de situații, de la plecat de acasă până se termină evenimentul, așa da, așa nu, ca să înveți. Ne vedem în video următor,
Dacă ești pentru prima dată pe canalul de Facebook, de YouTube, niculciar.ro, dă și tu un like sau subscribe sau cum îi spune acum. Iar dacă ai anumite întrebări specifice, mi le poți adresa în privat, te înscrii acolo și primești automat în privat, sau poți să pui pur și simplu pe Facebook ca să pot să-ți dau răspunsuri. Cam atât, ne vedem în video următor. De ce să treci prin cele 5 greșeli majore care duc la dezastru unei nunți?